Crește record a prețurilor în luna septembrie. Potrivit Biroului Național de Statistică, luna trecută a fost înregistrată o inflație de 1,7%. Experții mai susțin că este cea mai mare majorare din ultimii 5 ani. Cel mai mult au scumpit produsele alimentare cu 2,7%, ceea ce este de 2 ori mai mult decât media specifică a acestei luni în ultimii 20 de ani. Prognozele Băncii Naționale nu sunt optimiste, iar prețurile ar putea crește și în următoarele luni. Datele Biroului Național de Statistică arată că în luna septembrie prețul legumelor a crescut în medie cu aproape 20%. Cel mai mult, cu peste 55%, s-au scumpit castraveții. Roșiile au fost mai scumpe în septembrie cu 45%, iar varza cu aproximativ 27%. Luna trecută s-au mai scumpit ouăle și carnea de porc cu 4%, produsele lactate cu 1,7%, iar pâinea din făină de grâu și carnea de pasăre cu 1,6%. Oamenii sunt îngrijorați de scumpiri. Lapte vai de cap, nu cumpăr că e prea scump. E o leacă de șei, o leacă de șei, o leacă de unt, o leacă de șei, măcar un ceai să beau. Dar roșiile... Roșii nici nu mai spun. 15 lei dacă ne aduce fata, o, 2, 3, bine, dacă nu. Și laptele, și pătlajelele, tot, vinetele, tot e scump. Tot e scump, n-ai și mânca acum. Iar vânzătorii spun că nu au o altă soluție. Și lei mai mult, nu? Timp de o lună să scumpit. Tot s-a scumpit, și benzină, și solearcă, și lumea n-a să dea nimic mai ieftin. 2-3 lei s-au scumpit, ele s-au ridicat prețul. Asta depinde de sus. Rari care se permit să-și cumpere. Cumpără o portocală, două mandarini. Foarte. Nu știu ce mai departe, dar nu-i nică bun. Și resursele energetice înregistrează prețuri record în această toamnă. Gazul lichefiat s-a scumpit în septembrie cu 8,5%, cărbunii au fost mai scumpi cu 6%, lemnele cu 2,7%, benzina a costat cu puțin peste 3%, iar motorina cu 2,4%. Din și mai greu devine. Înainte de pildă, eu de la Leova veneam la Chișinău cu 300, am trebuit să spun 500. Очень плохо. Откуда деньги брать? Зарплаты-то не изменились. În prima lună de toamnă s-au majorat prețurile pentru serviciile stomatologice și cazare în căminele studențești cu cel puțin peste 8%. Experții economici susțin că inflația este condiționată de creșterea prețurilor pentru produsele alimentare și resursele energetice la nivel internațional, dar și din cauza crizei transporturilor în UE. Totuși sunt și o serie de factori interni. Cetățenii noștri au vândut în 12 luni, în ultimii 12 luni, peste 4 miliarde de dolari. Da, și-au procurat, însă oferta netă de valută anul acesta va fi la un record de minimum 7-8 ani de zile. S-au băgat în cheltuieli, avem într-adevăr o creștere puternică a cheltuielilor, ca să înțelegeți pe ce vorbim, doar cheltuielile oficiale vor crește cu cel puțin 35 de miliarde de lei. Anul acesta s-au ajuns că creditele noi contractate, în prezent se iau cu 1,5 miliarde de lei credite noi. Așa ceva n-a fost niciodată, este practic dublu față de obișnuit. Tot lucrul acesta se bagă în consum, te duce la inflație. În luna august, Banca Națională a Moldovei a precizat că actuala rată anuală a inflației este mai mare decât cea prognozată anterior. Cauzele sunt seceta din 2020, creșterea prețurilor internaționale pentru produsele alimentare și prețurile pentru combustibil. Pentru ultimul trimestru al acestui an, inflația a fost prognozată la un nivel de 5,4%. Mai mult, potrivit prognozelor BNM, în trimestrul 3 al anului 2022, inflația ar putea depăși pragul de 7%. Ulterior, conform prognozelor, creșterea prețurilor ar urma să se tempereze.